Ăsta nu e un loc unde ar trebui să fim, dar de asta suntem aici astăzi. Bine ai venit în Sector X, seria în care vizităm locuri abandonate acolo unde alții nu au curaj să meargă. Explorăm locuri abandonate despre care nimeni nu mai vorbește și nimeni nu are curaj să mai intre, iar noi de aceea să ne cunosc pentru momentele spectaculoase pe care le aducem la evenimente, dar White Panther nu înseamnă doar show, înseamnă adrenalină, curaj și ingenuitate. Tot ce vezi este filmat, controlat de oameni pregătiți și experimentați. Noi suntem White Panther și asta este doar prima misiune. Asta e. Asta nu are legătură cu furtul. Ba, nu cu ăla. Bă. Altul pe lângă aici nu mai e. Trebuie să fie o intrare. Uite, asta duce încolo undeva. Păi da, și furtul e încolo. Dar asta e altceva. Păi aia zic. Oh. Am auzit în dreapta, da. Hai să ne luăm un cover. E ceva aproape. Ia-ți un cover. Eu am auzit un sunet foarte aiurea. Da, eu l-am auzit, uite, undeva. Aici ar merge coborât doar cu funie. Și n-avem funie la noi. Ăsta nu cred că era de tun. Ăsta a fost surpat. Uite, e căzută cărămida, e căzut tot. Și uite cât de adânc e în stânga și cât de înalt e în dreapta. Uite, vezi? E căzut aici. Ia uite. Da, uite că acolo pare un... Da, pare un fel de arcadă, dar cred că a avut acoperiș, știi? Uite și pământul. Cât e creepy ușa aia să bat. Liber. Stai. Vedeți-o? Stai că n-am terminat parterul. Ha? N-am terminat parterul, nu? Ce e aici? O cameră. Opa! Nu trage, lasă. Ce micuțe cele. Vezi că are o problemă la picior, de-aia nu merge așa. De că l-am călcat noi. Da? Ia fii atent. Stai.
Ce spuneai de subsol? Are? Are. Și echilibru. Hai să explorăm etaj. La etaj. Urc eu? Hai, urcă. Urc eu la jumate, te țin. Urcă tu. Ca nu vezi că nu știu cât de rezistent sunt. Dă-o acolo. E instabil. Foarte instabil. Da. Nu știu ce să zic. Mamă, vezi că sunt și în pantă astea. Ne băgăm sau nu? Ha? Ne băgăm sau nu? Păi, tu știi cum e acolo? Ai loc să treci? Dacă împing destul de tare, da, dar ne chinuim foarte mult și foarte abrupt. Uite, jos acolo nici n-ai scări, ai venit direct așa vale, în groapă. Adânc? Da. Da, e ceva. Hai. Stai. Dă-mi una. E foarte adânc. Ușor. Ha? Pe că e inundat. Nu. Hai de capul meu. Drogherii. Asta la vremea lui a fost chiar un conac foarte frumos. Chiar unul foarte frumos. Trăiau bine boierii. Mai util ne era pistolul aici. Avem alte intrare. Mai avem o intrare? E fondatura. Exact. Meritor. Ha? Și exact de sucadă, nu? Da, și intrat pe ăsta, acoperi și sucadă. Da. Are singura cameră, mergi să vezi aici. S-a pus depozitare.
Da. O să trag? Nu. Dacă vă vedeți mișcare, trag? Da. Am văzut o lumină care a dispărut brusc. Probabil a fost o reflexie. Nu. Asta e greșeala numărul 1. Să confund o problemă reală cu ceva inofensiv.